Bolsa bol. Čo bol? A si prima zísol? Je. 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 Să nu vă speriați, numai trenul film, adică prind așa alta la început. Nu vă filmez pe voi, stați liniștiți. Dragii mei, dragi pasionați, bună dimineața tuturor! Vine trenul Regio 16120, Cruceni, Timișoara Nord, automotor, caravele, nu, AMX, AMX, e un verde parcă sau roșu. Roșu, nu? Sau ce culoare îi? Păi nu știu, stai, ți-am zis să nu dai drum. Nu, dar îi da drumul, nu-i problemă. Vine trenul și facem un scurt fragment. Acum se vede, nu? Asta e Regio Călătorii, nu-i CFR. E roșu, nu? Nu se vede, că e întuneric. Nu se vede. Păi nu se vede după far. Nu. Eu cred că e numai luminele, las că zic eu când apare aici culoarea. Da, că îmi dau seama. AMX, cred că, sau caravele. Da, vine trenul, ne urcăm. E roșu. Da, da, da. În care parte aici, nu? Da. Sigur. Da, nu-i problemă. O să mă duc la compartiment, cred că acolo. Sau ies scaunul aici? Aici. De fapt, nu, mă duc la compartiment, la geam mă duc. Poftiți? Aici. Aici? Aici. Ei. Dar se deschide geamul, oare? Geamul nu. Nu, în dreapta, cred că. Hai că stai aici. Da, aici mai bine stau. Dar nici el nu se deschide. Stai să-mi. Dragii mei, călătorim cu trenul. Biletele, nu? Domnul Marius vă numim, nu? Da. Dacă v-a anunțat domnul Flavius. Da, da. Prietenul meu v-a anunțat. Eu sunt și pasionat. Stai un pic așa. Puteți să luați mai bine dumneavoastră, că na, e băgat în geantă, știți, și mi-e frică să nu-mi confund banii. Ce vreau să vă întreb? Nu vă spuneați dacă se poate
se poate achita din trenul ăsta direct, adică să nu mai schimb, adică până la nerău, eu, până la nerău. Nu pot. Că na, ca să nu schimb, am la 79 minute și na, nu mă descurc la casa de bilete acolo, că na. Dau până la nerău. Până la nerău și înapoi la Peciu, cum ar fi, la ăla de 4, cum ar fi. Că la Peciu cu 4 mă întorc. Aia îl dă schimb înapoi. Poftiți? Dă ăla de la nerău, schimb înapoi. Da, da, da. Acum până la nerău. Exact. Să-mi puneți cât face ca să știu dacă mai ajunge. Bă, dacă nu mai ajunge, nu-i prea aș face eu de undeva, dar... dar... Eu-s pasionat, sper că nu... Nu am de treabă... Pe lei 40. Stai să vedem cum fac... da... Am 28, oricum, dacă mă încadrez, e perfect. Da, nu-i problemă. La întors fac eu cumva. Îi vorbim eu cu... Da, da, da. Da. Pun biletul tot în portofel. În portofel și asta în geantă, cum ar fi. Da. Sigur. Sper că nu am deranjat, că îmi place să călătoresc cu trenul, de aceea, eu sunt pasionat. Adică eu merg așa, în dus întors, am mai fost, e a treia oară să merg, am mai fost singur, de două ore până acum. Deci ai mei știu dacă este ceva, deci... Nu, și a un ajutor dacă ați putea să mă ajutați. Când ajung cu trenul la Timișoara, la linia 3 Reșița, la ala de nerău. Vedem dacă mă duc, dacă nu stai aici până aducem. Da, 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 până vine automotorul de la depot, de asta zic. Că am înțeles că cică la 6 vină. Reduce la 3. Da, de asta zic. Că mă te... Da, vă mulțumesc. Sigur. În restul e regulă, dacă este ceva aici am găsit. Hai că avem o călătorie spectaculoasă, dragi pasionați feroviari. Ne înveselim de dimineață. Alții cu cafele, alții cu trenul. Păi da, logic. Eu, dar nu stau eu pe fereastră, nu. Acum e bariera, nu? Că trebuie să fie ferma aia de porc, de aia întrebam. Thank you.
da, acum ai. E curba aia, de asta întreb. Acum e curba aia la stânga. Și ferma de porci aia pe dreapta.